Oameni buni, eu sunt Ionuț și acesta este primul meu episod de Minecraft. Astăzi vă voi arăta cum să faceți un cont de Skywars. Deci, stați puțin. Dați aici la neo, la săgeata asta cu plus și la literă mare li pe boat Skywars. Vă las puțin ca să copiați. Așa. Aici la adresa serverului www.klpsg.net. Așa. Portul este 19132. Nu schimbați nimic. Add server și aveți serverul. Ca să vă convingeți că merge și că nu trișez, o să vă arăt eu. Uite, eu dau aici ca să cum se vadă mesa. Stați puțin. Uitați. Server. Uitați ca să nu ziceți că e un anume server. Uitați, dacă săriți de aici, nu vă face nimica. Văzut? Aici nu știu dacă mă lasă chiar acum. Nu mă las. Deci, da, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și că vă place și serverul. Eu vă urez baftă să vă lasă pe server. Pa!